Cojile de ou, zațul și cartonul nu sunt îngrășăminte minune. Sunt mai folositoare când le dai o singură treabă potrivită. În clipul acesta luăm 7 resturi obișnuite din gospodărie și vedem exact unde ajută, cum le pregătim și unde ne oprim. Primul este cartonul Maro, simplu. Îi scoți banda, capsele și etichetele lucioase. Îl uzi bine și îl așezi peste iarba tunsă scurt, acolo unde vrei un strat nou. Marginile trebuie să se suprapună cam cât o palmă, altfel buruienile găsesc golul. Deasupra pui compost, frunze sau tocătură de lemn, ca să nu se usuce și să nu zboare. Cartonul este bun pentru o zonă pregătită din timp, nu ca un capac gros pus la întâmplare peste rădăcinile plantelor. Ridică un colț după ploaie. Dacă pământul de dedesubt primește apă și cartonul începe să se înmoaie, lucrarea merge în direcția bună. Al doilea rest este iarba tăiată, proaspătă și pusă într-o movilă groasă, se lipește, se încălzește și poate mirosi urât. Întinsă subțire, după ce s-a zvântat, devine o pătură ușoară pentru pământ. Pune un strat de aproximativ 2 cm și lasă-l să se așeze înainte să mai adaugi. Folosește numai iarbă dintr-o zonă care nu a fost tratată cu erbicid. Semnul bun este simplu. Printre fire mai intră aer, apa trece, iar dedesubt nu găsești o pastă lipicioasă. Restul de iarbă poate merge în compost, unde aduce partea verde bogată în azot. Al treilea este zațul de cafea. După preparare, nu mai este soluția sigură pentru un pământ acid și nici nu merită turnat într-un strat gros lângă plante. Folosește-l ca ingredient măsurat în compost. O rețetă ușor de ținut minte este aceasta: o găleată de zaț, o găleată de iarbă proaspătă și 3 găleți de frunze uscate. Așa, zațul rămâne la aproximativ o cincime din amestec. Împrăștie-l, nu-l lăsa în bulgări umezi. Dacă grămada miroase a pământ și se desface ușor când o întorci, amestecul are aer. Dacă zațul formează o crustă neagră, mai adaugi frunze uscate și îl afânezi. Al 4-lea rest este coaja de ou. Ea conține calciu, dar bucățile mari se desfac încet. Uneori le găsești aproape întregi și după un an. Pentru un folos mai bun, spală cojile, lasă-le să se usuce și macină-le cât mai fin. Pudra poate merge în compost sau în lada cu râme, în cantitate mică. Acolo lucrează în timp. Nu o trata ca pe o intervenție de urgență pentru o roșie care are deja vârful negru. Fructul afectat nu se repară, iar nevoia de calciu a solului se verifică prin analiză. Rolul cojii este lent și modest, nu spectaculos. Al 5-lea rest vine toamna cu sacul, frunzele căzute. Din ele poți face pământ de frunze, un material care ține umezeala și afânează solul. Frunzele groase se desfac mai repede dacă le mărunțești cu mașina de tuns. Le pui umede într-un sac cu găuri sau într-un țarc de plasă și le lași să lucreze. Nu ai nevoie de miros puternic și nici de căldură mare. Ai nevoie de umezeală și timp. După un an, materialul mai gros poate fi folosit ca pătură pentru pământ. După 2 ani, devine mai fin și mai închis la culoare. Nu este un îngrășământ rapid. Este o rezervă de materie organică făcută aproape fără muncă. Al 6-lea este tocătura de lemn de la crengi netratate. Aici apare o teamă veche. Lemnul ar fura tot azotul. Asta devine o problemă mai ales când îl amesteci în pământ. Lăsat la suprafață, într-un strat de aproximativ 10 cm, el protejează solul, ține buruienile anuale mai jos și se desface încet. Nu lipi tocătura de tulpini și nu face un munte în jurul pomilor. Lasă un cerc liber la bază. După câteva luni, ridică stratul. La contactul cu pământul ar trebui să vezi material mai închis, umed și străbătut de fire albe de ciuperci care descompun lemnul. Acolo începe transformarea. Ultimul este amestecul din găleata de bucătărie. Coși de legume, resturi de fructe, zaț și filtre de hârtie fără plastic. Acestea sunt partea verde. Pentru fiecare găleată de resturi umede, pune 2 sau 3 găleți de frunze uscate, carton mărunțit sau crenguțe fine.
Acoperă mereu resturile cu un strat de material uscat. Grămada trebuie să fie umedă ca un burete bine stors și să primească aer când o întorci. Carnea, lactatele, grăsimea, așternutul animalelor, plantele bolnave și iarba tratată rămân în afara unui compost simplu de curte. Compostul este gata când nu mai recunoști resturile, culoarea este închisă, iar mirosul seamănă cu pământul de pădure. Regula care le leagă pe toate este ușor de păstrat. Cartonul acoperă. Iarba hrănește amestecul verde. Zațul intră măsurat în compost. Coaja de ou lucrează lent. Frunzele țin umezeala. Tocătura apără suprafața. Resturile de bucătărie devin compost numai când primesc destul material uscat și aer. Nu avem 7 minuni. Avem 7 materiale, fiecare pus la treaba potrivită. Alege unul pe care l-ai deja și începe cu o cantitate mică, pe care o poți urmări.